Hei, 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 dragilor, salutare și bun venit la ultimul Endless de iZombie pe puzzle-ul pe care îl avem încă de făcut și unde avem și un achievement. L-am pornit și m-am gândit să ne jucăm împreună. Unde exact aș putea să încep? Aș putea să încep aici, ca să mai fac niște soare. Ia să vedem. Ok, tu acolo, dăm soare. Rezistă, rezistă, mănâncă-l și pe ăsta. Ăsta tu să nu dai unt. Dacă dai unt, am încurcat-o. Așa, mănâncă-l și pe ăla. 1, 2, 3. Ok. Nu cu untul. Nu cu untul. Nu cu untul. Bun, hai, mănâncă-l. Fără unt. Tada! Bun, acum avem o sursă bună de soare. Magnet, avem aici un magnet. Cum să fac eu cu acest magnet, oare? Cred că-l ignor până deocamdată. Ia vină tu aici și încercăm aceeași treabă. Nu cred că ajunge magnetul până la tine, nu? Ca atare am putea să dăm 50 în plus și să atacăm direct aici așa cu un nene de... Hai să încercăm aici așa. Să scăpăm de magnet. Nu cu untul, nu cu untul. Of, i-a îndoit deja coiful. Cât unt a putut să bage ăsta? Dublu îndoit coiful. Of. Hai încă o dată. Așa și... Bun. 4 unturi. Hai. Toing. Și acum trebuie să mănânci ăsta. Nu va mai da unt. Dar în schimb îngheață ăsta. Zim că-l faci, zim că-l faci. Ok. Dar mă îngheață și ăsta. Dacă îl face pe ăsta, pot să trec direct cu gheața. Cu găleata în cap. Hai, mănâncă-l pe ăla. Uite, avem și mâinile. 3, 4, 5, 6. Ok, perfect. Asta înseamnă că pot veni aici cu o găleată în cap. Acum. Ok. Mănâncă-i tu pe aia. Tu îi mănânci pe ăștia. Dăm soarele aici. Așa. Și încă o găleată acolo sau... Oh, ce dă ăla cu unt. Ok, soare aici mult. Mănâncă acolo. Da, ăla nu face față. Nu o să ajungă în capăt. În schimb, ăsta... Ăsta stă ok. Nu știu dacă să dau 125 pe... Cred că mai bine făceam direct asta. Ok. Să vin oare așa? Hai că vin așa, că ăla mă îngheață și după aia cheltuim și mai mulți bani. Cel mai bine e așa. Întrebarea mea sus face față o găleată? 125? Eu zic că face față o găleată aici. Fiindcă ăsta nu o să mai fie de gheață, îl topește copacul. Și o să fie puțin de gheață la început. Da, cel mai bine așa. Trebuie să trimit un imp aici acum. Ah, nu! Hai, cu viteză! Cu viteză! Să nu-i cadă capul! Este! Yes! I-a căzut doar mâna. Așa, și acum trebuie să stăm și să așteptăm până ajunge ăla cu găleata de mănâncă și umbrela și creierașul. Și trecem la level 2. Ai zombie. Endless. Ok. Hai, mănâncă-l și pe ăla. Așa, este. Hai. Numărul 2. Câte trebuie să facem? 10 din astea?
Ia uite-l pe ăsta cum arată. Ăsta arată bine, dragilor. Ăsta este un prieten bun. Așa. Mănâncă și tu aici. Aha! Deci ăia se sperie pe toate laturile. Ok, facem altfel atunci. Vino tu aici repede, cât este ăla acolo. Nu ești atacat. În nivelul ăsta fac la, la soare de numa. Ok. Vino așa. Și dăm tot soarele acesta, dăm tot soarele acesta. Bun. Hai tu acum repede. Du-du-du-du-du-du-du-du. Bun. Ia uite ce de soare fac aici. A, cu soarele ăsta sigur mă propulsez până în valul 700. Bun, primul ban. Hai, lasă-te și tu jos. Lasă-te și tu jos. Bun. Perfect. Ia uite cât soare am. N-am avut niciodată atât de mult soare. Hai, lasă-te și tu jos. Bun. Am foarte mult soare și va trebui să trag de el să mă ajute... Să-mi ajungă, de fapt, până la level, până la valul 10. Hai, mănâncă și tu acolo, și tu acolo, și tu acolo, și am terminat. 3000 de soare. Eu zic că este lejer, eu zic că este rezonabil ca să... Ia. Nu merge. Bun, avem foarte mulți magneți aici. Foarte mulți magneți, asta înseamnă că nu putem să o luăm pe subteran. Dar nu e nicio problemă. Nu știu, ăștia parcă nu sunt chiar super, super puternici, nu? Dar sunt și mulți. Foarte mulți magneți. Hai să încercăm cu un... cu un dansator. Hai să încercăm cu un dansator. Stai pe loc. Nu, stai pe loc. Vino cu acea. Așa. Hai, începeți voi. Atac. A, da, ăsta dă foarte mult deodată. Mâncați acolo. Cred că am consumat dansator degeaba. Vino și tu repede din urmă. Și tu... A, nu, stai că tu o să pici, nu o să ajungi acolo deloc. Acum începem cu dansatorul. Hai, cu dansatorul. Eu ce strâmb calcă. Și are un peștișor în talpă. Bun, dăm soarele acesta. Am consumat din greșeală dansatorul, dar eu zic că... Acum cu al doilea dansator eu zic că este relativ ok. Hai, mai dansează puțin, să mai scoți oameni. Hai, scoți. Așa. Dă-i acolo și mănâncă, atacă. Uite o ciocolățică. Mănâncă și tu acolo. Of. Nu-i foarte deștept. Costă foarte mult, foarte, foarte mult și nu-i foarte deștept acest dansator, din păcate. Hai, mănâncă alea, mănâncă alea. Măcar atâta. Bun. Așa, le mănânci și pe alea? Mănâncă. Of. Aha, tu de ce aici? Aici de ce n-ai scos? Și să scoatem și magnetul măcar. Aha, bun. Scoatem magnetul. Ok, deci magnetul ăsta ai scos, magnetul ăla ai scos. Ăsta costă 125. 125. Și ăsta costă tot 125. Magneții aia sunt scoși. Dacă scot magnetul ăsta aici așa. A, nu, da. A, ba da, uite că ajunge. Ajunge totuși. Mă gândeam că pot să pun acum. Nu, că pe ăsta mi-l ia. Hai să scot și magnetul ăsta din rădăcină. Și acum o să pot să folosesc două gălețe aici. Una și una. Ok. Iar aici băgăm tare pe rasul magneților. Ia uite cât soare. Să nu-mi dispară soarele ăsta, că e bun, bun, bun. Așa, acolo. De ce am mai continuat aici? Că aici a fost mâncat creierul. Of, n-am fost atent. Nu am fost atent. Așa. Hai cu tine aici. Hai, ia-o. Hai, ia-o, fugi.
Bun, bravo. Așa, l-am făcut și pe ăsta. Ăsta ar fi al treilea. Da, uite, am două, îmi scrie aici că am două făcute, am două strike-uri făcute. Și ăsta înseamnă că e al treilea. Și primim o pungă cu un diamant. N-am primit la celelalte două, nu? Parcă. Hai, mai departe. Așa, mai băga puțin ceiuț cald. Unde este buba aici? Aici este simplu. Aici este simplu. Cred, sper. Hai să încercăm pe ăsta și pe ăsta. Ok, dăm soarele ăsta. Ia să vedem dacă ajung zombii ăștia doi. Ăsta nu prea ajunge. Sunt doi. Din experiența mea, trei din ăștia fac unul cu coif. Deci mai îmi trebuie încă unul cu coif. Așa, ăla și-o ia. Și-o ia, ăsta prinde avans și îi mănâncă pe amândoi. Zim că îi mănâncă pe amândoi. Acum, magneți nu sunt, decât unul aici. Hai, mănâncă-l și pe ăla, te rog. Stai că ăsta n-a ajuns. Incredibil, ăsta nu a ajuns. Hai să mai pun unul atunci, poate ajunge așa. Mi-a încurcat toate planurile. Deci, dublu foc, dublu foc, foc, dublu foc. Ăsta e un val foarte, foarte puternic pe mijloc. Ăsta, pe rândul 2, practic, mijlocul din ce mi-a mai rămas. Ajungi și tu? Da, de data asta ajunge. Ajunge! Yay! Perfect, super. Hai să o gândim aici. Cred că... Voi folosi doi din ăștia aici. Nu, că e foarte scump. Deci aș putea să-i smulg pe ăștia doi cu bungee-ul. După aia să bag un târnăcopă de desubt. Și după aia să... Deci găleata mănâncă 50 de boabe de mazăre. Adică 50 de damage. 1, 2, 3, 4. Că vine cu foc. 5, 6, 7. Deci va rezista... Va rezista vreo... 6 atacuri. Ceea ce nu ajunge în capăt cu 6 atacuri. Deci nu facem asta. Însă, găleata putem să o punem lejer aici, ca să nu pierdem timpul. Putem să punem lejer o găleată și aici, ca să nu pierdem timpul. Așa, și să o gândim pe asta din mijloc. Cum să o... stai, mă, că... trage și ăsta aici. Ia uite. Ăsta pică instant. Da, nu-i bine. Nu-i bine deloc. Hai să încerc totuși cu o găleată. Și dacă e, mă supăr și aia e. Mă necăjesc și aia este. Ok. Hai că se pare că o duce bine găleata. Acum tu ajungi aici cu coiful. Mănâncă și tu acolo, te rog. Ce s-a întâmplat aici? Ce se întâmplă? Cred că nu e chiar așa cum... Of! Ok. Un coif. Un coif și o găleată. Așa trebuie să facem față. Așa. Nu mai da cu untul, te rog. Nu mai vreau să văd unt. O să fiu... alergic la unt de azi înainte, cred, dacă mai văd prea mult unt. Ok, josul e perfect. Susul este și el. Ok, da, perfect. Și mijlocul, adică rândul 2, este și el în ordine. După cum vedem, terminăm al patrulea nivel. Nu îl mai terminăm cu 3000, îl terminăm cu...
2300 și ceva, din păcate. Ok, stai să iau și bănuții ăștia. Nu avem magnet, ceea ce e bine. Floarea nu știu dacă mușcă în spate. Floarea cred că nu mușcă în spate, dar aceste mine de cartofi, acestea detonează și când trece nenea pe dedesubt. Ăsta minerul nostru. Hai să scăpăm de asta, că trebuie să scăpăm cumva de ea. Trebuie să scăpăm și de dovleac. Stai, sări! Așa. Și acum tu ești ok aici. Tu! Vino așa. Da, tu trebuie să vii aici. Superb! Mai bine de atâta nici nu puteam să sper. Vino... A, nu, stai că ăla-i puternic. Vino aici, repede. Așa, vino tu așa. Super. Tu vino aici și mănâncă acolo. Cât soare am aici. Bun, ăla detonează. Normal. Nu știu exact. Ăsta o să-mi mănânce. Ok, aici e clar. Așa, cum fac eu aici? Ăsta cred că ar trebui să ajungă. Dar ăsta nu cred că ajunge. Nu, mi-l omoară până acolo. 2, 3, nu. Îmi trebuie 2 din ăștia. Așa, și aici... Ok. Așa, vino și tu aici. Ce s-a întâmplat jos? Nu mai înțeleg nimic. Și aici. Ce s-a întâmplat pe jos? Nu înțeleg. N-am fost atent. Nu știu ce s-a întâmplat pe jos. Dar acum trebuie să fie ok pe peste tot. Mai puțin pe rândul 4. Trebuie să mă asigur că rămâne ăla intact. Ok, aia s-a dus. Mai am încă... O dată coiful. Bun, acum. Așa, mănâncă-l și pe ăla, te rog. Poate să scade mâna. Nici nu i-a căzut mâna. Dar i-a ieșit limba. Nu i-a plăcut planta pe care a mâncat-o. Ok. Nivelul 5, terminat. Mai avem încă 5. Și primim achievement-ul. Mult prea doritul, mult prea râvnitul achievement. Hai să facem așa. Tâc. Tâc. Bun. Tâc. Așa. Nu! Aha. Deci acolo este... E urât, da? Trebuie să fac așa o dată. Și așa. Bun. Și tu îl mănânci pe ăla? Nu, nu-l mănâncă. Am pierdut încă 50. Dar nu face nimic. Ia. Aici... Vină tu odată așa. Incredibil cât de bucuros pot să fiu! Nici nu mă așteptam să... Oh, ce superb! Ce superb! Ia, mănâncă tu pe aia. Tu vino aici. Mănâncă pe asta. Tu vino aici. Mănâncă pe asta. Dăm soarele ăsta. Așa. Tu vino aici. Mănâncă soarele acesta. Bun. Și vino aici așa. Ce s-a întâmplat acolo? A, e normal. Bine că am fost pe fază. Că altfel înghițea asta planta și... Nu, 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 aici nu mai e bine. Și nici aici nu mai e bine. Ok, acolo stăm... Pe rândul 2 sunt curios cum stăm. Trebuie să mănânce neapărat până nu înghite. Nici aici nu stăm bine. Rândul 2 s-a făcut. Rândul 1 este. Bun, bravo. Rândul... ăsta cred că facem ieftinache cu 50-ul.
Mănâncă-l, te rog, te rog, te rog. Bun, este. Ăsta este. Asta e baza. Și îl terminăm cu 1850 de data asta, deci... 1850, 2300, vreo 500 în minus față de a trecută. Trebuie să facem cumva economie și să... încă un sac, încă un sac. Vorbesc serios. Mi-a dat doar 5 bănuți. Bun! Hai să vedem. O dată, de două ori, de trei ori. Că ăsta va trage aici. Da, uite, deja începe să tragă. Ok, vină tu aici. Bun, vină așa. Vină așa. Vină așa. Vină așa. Bun. Vino aici și aici, tu aici și aici. Așa, vino și tu aici. Tu vino aici. Și aici. Ok. Ăsta nu o să facă față, că ar vine aici unul de ăsta. Ăsta odată. Și, bun. Și de două ori. Stai că i-am pierdut pe ăștia pe drum. I-am uitat. O dată. Așa, și încă o dată de ăsta și un... Nu, un de ăsta neapărat. Vino și tu aici așa. Hai, din urmă. Prinde-l din urmă. Pe la micul ei, te rog. Bun, super. Ha, ce bine am gândit-o pe rândul 3. Așa... Oare ajunge? Nu, n-o să ajungă. Nu, n-ajunge. Mai vine tu odată. Ok, tu flanchezi, mai iei din damage. Mai iei din damage și cred că suntem foarte ok și pe rândul 5. Să sperăm. Ia, tâc, tâc. S-a îndoit puțin coiful. S-a îndoit și mai mult. Și acum nu mai are decât un singur oponent și... A căzut coiful, dar nu contează că am făcut și... Ăsta-i șaptele, nu-i șasele. Șaptele! Yay! Nivelul 7. Mai avem 3. Bun. Hai că mai avem 3. Mai avem 3. Ăsta-i de la ușorul. Ăsta-i de la ușorul. Care ne bucură foarte tare. Pot să vin odată aici. Ok. Mănâncă-l pe ăla. Ăsta trebuie făcut progresiv. Așa. Cât ești tu acolo? Deci ăsta trebuie să avanseze, să se lase ăsta mic în jos. Superb. Ce mult mă bucur. Ce de bani o să fac la ăsta? Cu toate că nu sunt foarte multe floarea soarelui. Acum. Tu. Ok. Și... Hai încă unul totuși. Că au avut timp aia să dea cu... Da, uite, ar fi picat. Nu, ar fi fost bine. Aia este. Am consumat 75 în plus. Din păcate. Așa, mănâncă-l pe ăla. Dă-și aici, dă-și aici. Mult soare, mult soare. Ok, mănâncă-l așa, mai este doar ăla. Un sigur atacant. Și cred că facem față. Ok, nu, facem sigur față. Hai aici. 1, 2, 3, 4. Este! Este! Super! Deci ăsta e nivelul 8. Cu puțin de extra șansă pentru AFG. Acum... Stai tu acolo cu minte. Bun, al treilea creieraș. O mâncăm și pe asta. Și aia se lasă în jos. Este. Așa. Strategie. Mult soare, mult soare. Asta să sperăm că nu se va ridica. Nu, stai.
Stai cu minte jos acolo. Așa, asta se va ridica din păcate de îndată ce o să dispare. Dar coiful o să ne dea destul de multă apărare, încât să putem rezista până în capăt, până în fundul curții, practic. Și altă viață, 2625 față de 1850, aproape 1000. Super. Mai avem două nivele. Oh, asta este urât. Mai ales steaua aceasta e urâtă, magnetul e urât. Ok. Ce mai este urât aici? Avem tripitar, avem unul singur, dar bine că e pe două rânduri, nu trei, fiindcă e pe latura de jos. Vino tu aici. Ok. Hai să vedem dacă îl mănâncă planta. Să sperăm că îl mănâncă planta. Una, două, hați, te rog. Este. Hai, vino încoa. Ok, așa. Și acum... ce mai dă în mine? Decât aia mică, da? Ok. Trebuie să aștept să mănânce... nu, nu, că n-ajunge. Ba da, ajunge, ajunge. Dacă nu se enervează steaua și uite că o face... ok, nu mai vreau să dea steaua în mine. Mulțumesc! Este! Am făcut-o cu un singur de la... până în spate de tot. Și acum pot să trec pe... pe găleți. O găleată... nu. Tu vii aici repede. Hai, mănâncă-l! da. Da. Va trebui să consum unul de ăsta. Puteam să fac așa de la început, că era diferență doar de 25. Ăsta, impul mic, e bun de folosit atunci când... când vrei viteză, când vrei pam, pam. Ok. Aici folosim o găleată sau... da, hai cu, hai cu găleata. Ca să știm o treabă. Sau... da, folosim o găleată. Ok, și aici unul normal. Și aici... ăla în cine trage? A, nu trage. Bun. Dăm soarele acesta. Și nu știu dacă să folosesc tot găleată. Iar cu untul. Nu știu dacă să folosesc tot găleată. Ce-am folosit aici? De-asta normal și n-a făcut față, nu? A, și tot la fel nu o să facă nici acesta, că trece prin. N-am făcut foarte, foarte, foarte bine aici. Dar, a, nu, ăsta cred că face față. Aici gălețile mi s-au dus. Aici mai pot folosi unul de ăsta. Și aici o găleată. Jos de tot folosim o găleată. Bun, aici sus un imp. Ok. Na, că nu face treabă bună. Nu face deloc treabă bună. Hai să folosim tot o găleată atunci. Dar pierdem foarte mulți bani. Ce aici? Ia vino și tu și ajută puțin aici. Pe la micul l-am trimis la moarte. Mai bine foloseam un târnăcop și după aia un imp. Cel mai bine facem așa. Ia. Pe subteran. Pe rândul 4 găleată. Da, ia uite cât unt îmi dă. Îmi dă foarte mult unt. Ok, hai așa. Așa, tu să nu mai dai cu untul. Dacă ăla nu dă cu... și mi-a dat cu untul și fix deasupra țepilor. Hai, vino așa atunci. Ok, și acum cu impul. Acum cred că facem față. Nivelul 9. Nivelul 9 pare destul de mult mai puternic decât altele. Nu iar cu untul. Hai, hai. Una, două, trei, patru, cinci și i-a căzut capul.
Nu, i-a căzut capul. Bun. Acum sigur face față. N-are cum să nu mai facă față. Coiful. 4, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cred că coiful are 6 ori 3, 18 viață. Cred că, nu știu. Așa parcă am numărat. Uite, încă un diamant și încă un nivel și am realizat, uite, 1900. Stăm binișor, stăm binișor. E bine că torciudul ăsta este sus unde nu are mazăre. Ce mai e bine? E bine că... Uite, aici putem să facem... Așa. Și așa. Asta odată. Acum, putem să facem odată așa. A doua oară putem să facem așa. Bun. Steluța poate fi atacată pe aici. Asta sigur ajunge până în spate. Hai să... Uite, un magnet. Ok, deci avem un magnet. Avem un magnet. Cred că cel mai bine îl facem... pe magnet. Nu. Stai că ăsta de sus n-ajunge? Hai, fără cap. Bun, perfect. Cum facem noi magnetul? Cel mai bine îl facem așa. Deci eu dacă fac așa... Stai așa, să gândim împreună. Deci mă costă 75. Îl înghite pe ăsta. Mai trebuie să dau încă unul, 150. Așa, ăsta costă 125, 175 și merg la sigur. Deci, a, nu, că stai că-mi trebuie și ăsta. Hai totuși că este... Nu. Facem așa. Și pun un plastic. Ok, mă mănâncă ăla. Mă mănâncă ăla acum. Și vine tu. Și vine și tu. Ok. Și acum în stilul acesta ar trebui, dacă porumbul acela nu-mi dă foarte mult unt. Dacă nu-mi dă foarte mult unt acel porumb, ar trebui să fie totul ok. Ah, nu e tot ok, fiindcă mai este și nuca. Of, hai că m-am necăjit. Vino tu aici, trebuia să fi făcut așa din prima. Vino și tu aici odată. Ah, stai că ăla e de damage dublu. Mănâncă-l acolo pe ăla. Ok. Mănâncă-l și tu pe ăla acolo. Așa, hai așa. Și ce am făcut cu ăla micu și-a luat-o de aici. De las că-i bine. Ok, așa, ăla micu fuge și să vedem. Hai, în trecere, care ajunge primul? Ăla micu ajunge primul. Așa, hai, dezgheață-te să te miști puțin mai repede. Așa. Și, achievement! Primim? Sau nu primim? Primim sau nu primim? Am primit! Yay! Yay! L-am făcut! Am făcut! Sunt foarte bucuros. De aici o să mai continui eu, o să mai mă joc eu puțin, eventual, sau așa. Nu știu dacă mai mă joc. Pentru mine a fost foarte important achievement-ul, să facem achievement-ul. Hai să ne uităm la el. Main menu. Așa. Achievements. Uite-l! L-am făcut. Better off dead. Deci acesta este în iZombie Endless. Iar acesta e cu vazele. O să ne uităm data viitoare și la vaze. La vaze trebuie să... trebuie să ne gândim exact cum să le facem, că am avut câteva eșecuri acolo, dragilor. Dar să vedem exact dacă putem să-l facem.
M-ar bucura foarte tare să reușim, dar asta vedem data viitoare. Numai bine, pa, pa!